Ana Raicu, la numai 9 ani, uite că ne-a cântat menuetul de Mozart. Hai să vedem ce urmează, o parte a întâia din concertul de Komarovski.
Raicu. Ana Raicu, elevă în clasa a doua a Colegiului de Muzică din Ploiești. E de artă? Da. Domnișoara Raicu, de ce, uite, camera e acolo, de ce studiezi vioara, de ce nu studiezi orga? Pentru că vioara este, Uite-te în cameră, microfonul merge bine. Așa. pentru că vioara este un instrument mai complex, mai Interesant. De la câți ani studiezi? de la 6 ani și 3 luni. Mai sunt 150 de ani în față, așa este. Îl invit și pe domnul Nicolae Comăniță, care s-a prezentat aici ca un fel de aghiotant al domnișoarei. Este profesorul de vioară. Felicitările noastre. Felicitări. Ce șanse au copiii atât de mici să înceapă și să ajungă apoi să o locuiască pe Ane Sofie Mutar? Nu? Am dat un nume pentru că se îmbracă ca o fetiță în continuare. Este o fetiță, dar are în interior un talent deosebit și care sperăm că șlefuit, fiind cu știință de către școală, să ajungă, sau de către noi și de către dumneavoastră care îi dați o asemenea șansă, să ajungă acolo unde merită. Cum v-ați dat seama că are talent? Dacă nu e un secret profesional. Mi-au suflat părinții. Bună, răspunsul este foarte diplomatic, așa este. Și care este, să spunem, am văzut că are un palmares interesant. Ce pregătiți pentru viitorul domnișoarei Ana Raicu? Ca și apariții pe scenă, concursuri, etc. Viitorul sperăm să fie și mai interesant. Pregătim planuri imediate, ar fi pregătirea pentru Olimpiadă.